Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit într-o nouă călătorie a gustului împreună cu Jamila și Tefal. Astăzi vom combina două rețete delicioase din două țări diferite pentru a obține o prăjitură minunată. Vom pregăti un blat american de cacao pe care îl vom asorta cu un mus de zmeură franțuzesc. Dacă v-am stârnit curiozitatea, haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru blat vom avea nevoie de 250 de ml de lapte, 360 de g de făină, 250 de g de zahăr, 50 de g de cacao, 250 de g de lapte bătut, 150 de ml de ulei, 20 de g de bicarbonat de sodiu, 3 ouă, 120 de g de smântână și puțină sare. Iar pentru musul de zmeură vom avea nevoie de o jumătate de litru de smântână pentru frișcă, o jumătate de kilogram de zmeură proaspătă sau congelată, 20 de g de gelatină și 100 de g de zahăr. Pentru a pregăti blatul prăjiturii, voi folosi mixerul vertical Tefal Quick Chef de 1000W. Acesta are un accesoriu pentru procesarea alimentelor cu o capacitate de 3 litri, cu ajutorul căruia putem răzui, felia, mărunți sau frământa. Eu i-am pus deja paleta pentru amestecare și frământare, cu ajutorul căruia puteți face orice prăjitură doriți. Lamele acestui mixer au o nouă tehnologie numită PowerLix. Datorită acestei tehnologii putem mixa cu ușurință și cele mai dure ingrediente. În acest accesoriu voi pune pentru început ingredientele uscate, adică făina, apoi zahărul, cacao, bicarbonatul de sodiu și puțină sare, care va ajuta la intensificarea gustului. Mixăm puțin cât să combinăm bine toate ingredientele. Peste ingredientele solide le voi pune pe cele lichide și voi începe cu laptele, ouăle, care sunt la temperatura camerei, smântâna cu 20% grăsime, laptele bătut, pe care îl puteți înlocui cu sana sau cu chefir, iar la final voi adăuga și uleiul. Mixăm din nou cât să obținem o compoziție omogenă. Transferăm compoziția într-o tavă pentru prăjituri cu dimensiunile de 24 x 42 de cm. Am tapetat tava cu hârtie de copt, o scutur puțin pentru a nivela compoziția și o voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 40-50 de minute. Blatul de cacao s-a copt, așa că îl voi lăsa să se răcească complet înainte de a ne apuca de musul de zmeură. Pentru musul de zmeură vom hidrata pentru început gelatina în aproximativ 100 de ml de apă, amestecăm și așteptăm ca gelatina să se umfle. Vom pasa zmeura, tot cu ajutorul mixerului vertical Tefal Quick Chef. Acesta are 1000W, 20 de viteze și funcție turbo. În plus, beneficiază de tehnologia PowerLix, cu ajutorul căreia vom pasa mai repede și mai ușor orice fel de aliment. Trecem piureul printr-o sită fină pentru a scăpa de semințe. Adăugăm zahărul și vom pune piureul pe foc. Fierbem totul pentru aproximativ 5 minute, astfel încât zahărul să se topească, iar piureul să se îngroașe puțin. Piureul a fiert, așa că îl vom lua de pe foc, iar în el vom adăuga gelatina. Amestecăm bine, astfel încât să topim gelatina complet. Gelatina s-a topit complet, așa că voi lăsa piureul să ajungă la temperatura camerei. Când piureul de zmeură a ajuns la temperatura camerei, putem să batem frișca, care este foarte rece din frigider. Folosesc smântână pentru frișcă neîndulcită. Batem bine smântâna pentru frișcă cu mixerul de la Tefal până când aceasta va fi bătută pe 3 sferturi. Frișca este bătută pe 3 sferturi, așa că o putem amesteca cu piureul de zmeură. Îl turnăm peste frișcă, neapărat să fie la temperatura camerei, și amestecăm ușor cât să combinăm foarte bine totul.
Am nivelat blatul prăjiturii și l-am întors invers pentru a avea o suprafață cât mai dreaptă. L-am pus înapoi în tava în care s-a copt și am pus și o ramă pe margini pentru a sta foarte bine spuma. O voi adăuga deasupra. O nivelăm frumos. Voi da acum prăjitura la frigider pentru aproximativ 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Prăjitura a stat peste noapte la frigider, crema s-a întărit foarte bine, așa că pot scoate prăjitura din tavă și o pot felia. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de prăjitură de ciocolată cu mus de smeură, realizată cu ajutorul mixerului vertical Tefal Quick Chef. Blatul este pufos și cu un gust minunat de ciocolată, iar musul este aerat și foarte aromat. Eu am decorat prăjitura cu smeură proaspătă, însă voi o puteți decora după cum doriți. Este o prăjitură aromată, nu foarte dulce și cu un gust pe măsură. Sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!